Cum dă din cur. Hai, mă. Numai atâta. Dă! Dă! Pe cupa! Da, ăla, dansul ploii, bă. Așteptăm, așteptăm. Cheamă ploaia. Vezi că se norează, ia ce nori. Hai că tu ești fiul ploii. Să ții, nu se poate concentra. Știi dansul ploii? Cheamă ploaia. Un homar poate să țină... Să-mi bat pula ce mi-a făcut filmul. Yes, baby! Te vreau în pielea goală! Fără pene! Yeah! Rămân pula mea, mă! Hai, dansul ploii, dreptul ăla! Nu știu ce cal jos din pulă. Nu. O să risi de bă. Un șofer, da! Nu cu ei! Ce faci, bă, că să-și? Zi, te vreau în pielea goală. Oh. Ce pătrățeală, hai, triunghiuri! Ia curva. Curva. Hai, fă un backflip. Mă, cum am găsit mai înainte, nu așa de astea. Că de astea și-o fac. Mai ne-ai mis Bruceli. Bă. Fiul lui Bruceli. Gata, m-am obosit. Nu? Da, bă, stai că-ți arăt eu cum ai dansat. Nu pot. Nu știu cum ai făcut acum. Cum a făcut? Așa, mă. Să văd. Mai fă, că ăla a fost dans fain, bă. Da, dar ține-l mai mult. Așa e, bă, așa, așa. Ce, e așa greu? Cum? Da, Cum? Da, fac, demonstrează-ne că poți mai mult. O să dansul ploi, așa e? Repede, bă. Repede ce-mi știa, ieșit. Dans de la Jibou. Zona de pământ imediat. Ia la comanda! Nici nu mai pot, bă, ce mă n-are puțin. Hai, chiar să berea din tine. Hai ca pis dau o țigară. Dansează că-ți dau o țigară, bă. Așa, dă-i, dă-i. Ce-ale, bă? Ia, bă. Hai că mă culeașă trungul. Ce acolo, aur? Numai că e umiditate la pământ. Controlează terenul, dacă e
Stabil. Ia, fă-te că fuți în pizdă. O, că te răbdi. Ia,